Starețul Iosif era foarte experimentat atunci când mergeam la el noaptea pentru mărturisirea gândurilor. De cele mai multe ori ne explica în amănunt problema noastră și ne dădea și rezolvarea ei mai înainte de a-i descrie noi ce anume ne preocupa. Adică cunoștea dinainte starea noastră lăuntrică și ne explica cărui fapt se datorează și cum trebuie înfruntată. Fie că era vorba de gânduri, fie de patim, fie de lucrări ale harului. Nu avea voie să întrebe ca să analizeze problema și să răspundă. Cu o simplă privire ne citea gândurile, și aceasta fiindcă pe de o parte avea o uriașă experiență ascetică, iar pe de altă parte avea harul străvederii. Ne minunam de faptul că atât de bine cunoștea lăuntrul nostru pe care chiar și nouă înșine de cele mai multe ori ne venea greu să-l descriem. Cu toate acestea, însă nu ne arăta limpede că ne citea gândurile. Firește, noi nu-i ascundeam nimic și chiar dacă am fi voit să facem aceasta, nu puteam, pentru că ne spunea el. Am fost martor la multe situații în care s-a descoperit harisma străvederii sale. Odată pe când starețul încă se afla la schitul Sfântului Vasilie, a mers până sus la Chiriaco, la ieromonahul Gerasim. Acolo se afla un oarecare mirean. Starețul s-a apropiat de el și i-a spus: aveți asupra dumneavoastră o oarecare greșeală, care însă este gravă. Ce greșeală am? A întrebat mireanul. Nu cunosc, a răspuns starețul, dar totuși aveți o greșeală foarte gravă. Și nu putem să o aflăm? Acum ziua nu o putem afla, dacă vrei vino la noapte jos la coliba mea. Gheronda, voi veni după miezul nopții. Într-adevăr, la miezul nopții mireanul a mers la coliba starețului și au început să discute, iar la sfârșit ce se a descoperit? Mireanul, deși era absolvent al facultății de teologie, scrisese o carte în favoarea teoriei darwiniste, cea a evoluției speciilor. Bine, i-a spus starețul, dar atunci când expui o teorie, de ce nu-i citesc pe teologii ortodoxi, pe Sfinții Părinți, ci pe alții, pe protestanți, pe evrei, pe masoni? Aceștia nu sunt creștini. De ce nu-i citesc pe Sfinții Părinți? Așa se argumentează o teorie, fie cu citate din Sfânta Scriptură, fie din purtătorii de Dumnezeu părinți. Teologul a primit observația și a înțeles că are o poziție greșită față de această teorie. În cele din urmă i-a cerut starețului să-i spună cum de și-a dat seama de aceasta. Ieri, i-a răspuns starețul, când m-am apropiat de tine am simțit o duhoare venind dinspre tine și atunci am înțeles că ai asupra ta o oarecare greșeală. Ceva asemănător i s-a întâmplat părintelui Efrem Catunachiotul. Atunci când mergea în urma unui mirean, a simțit cum acesta răspândea o duhoare nespusă. Când i-a povestit starețul Iosif cele petrecute, acesta i-a răspuns: așa este, fiul meu, mirenii sau monahii, după felul și după gravitatea păcatului pe care îl fac, răspândesc o duhoare urâtă. Altădată, părintele Efrem Catunachiotul a primit o scrisoare de la o nepoată de-a sa, care îi cerea să se roage pentru ea. I-a dat-o starețului, dar de îndată ce acesta a luat-o în mână, a simțit o duhoare ieșind din scrisoare. Nepoata ta a făcut vreun păcat de desfrânare sau vreo vrăjitorie. Atunci părintele Efrem i-a spus că este vorba de vrăjitorie. Altădată starețul, când a văzut o oarecare persoană, a spus: acesta nu este ortodox. Și într-adevăr, atunci când cineva din obștea noastră a intrat în vorbă cu această persoană, a descoperit că susține niște concepții eretice, chiar fără să-și dea seama. De asemenea, cunoștea căderile morale ale celorlalți și chiar dacă cineva a avut ispită în somn. Fiii săi duhovnicești ne spuneau că de multe ori starețul le descoperea de mai înainte întâmplări care urmau să li se petreacă. Odată a venit un preot ca să ne viziteze. A stat puțin cu starețul și au discutat despre subiecte duhovnicești. La un moment dat preotul îi spune: nu pot să înțeleg rugăciunea minții. Să mă învățați practic. Da, părintele meu, a răspuns starețul. Și a hotărât acel preot să rămână câteva zile cu noi. A doua zi preotul i-a spus starețului: părinte Iosif, de vreme ce voi rămâne o săptămână, poți să liturghisesc împreună cu preoții tăi? Să te cercetezi mai întâi, să văd dacă ai fost bun de preot
și dacă te găsesc în regulă, îți voi da binecuvântare să liturghisești împreună cu ei." Când preotul a auzit acest cuvânt, a lăsat totul și a plecat îndată din Sfântul Munte. Acel preot avea impedimente pentru preoție. Altădată a venit în vizită un diacon. Starețul primise înștiințare în rugăciune că acesta avea impedimente și de aceea l-a sfătuit să nu primească preoția. Dar diaconul, auzind aceasta, a schimbat îndată subiectul. Văzându-i purtarea, starețul mi-a spus: "Dă-i ceva să mănânce și slobozește-l, căci nu primește cuvântul." Starețul acționa întotdeauna numai după ce primea înștiințare în rugăciune. Nu făcea nimic fără ca mai întâi să fie rugat. De aceea și spunea: "Eu tot ce fac, într-o cunoștință și cu frica lui Dumnezeu săvârșesc." Uneori îl întrebam despre un anumit lucru pe care intenționam să-l fac în viitor, iar el răspundea că ne va spune a doua zi pentru a se putea ruga mai întâi. Odată într-o seară ne-a spus: "Fiilor, să vă pregătiți căci dimineață în zori o să vă luați traistele să mergeți în cutare loc ca să aduceți lemne." Dimineață, deși ne pregătisem, ne-a spus: "Nu mai mergeți." Gheronda, dar ne-a spus că vom merge. Nu am primit înștiințare, căci în acea seară făcuse rugăciune ca să știe dacă trebuie să mergem sau nu. Tot ce făcea cu înștiințare de la Dumnezeu și de aceea starețul nu făcea ceva iar apoi să se căiască. Pentru noi era pidalion. Ne spunea că atunci când cineva vrea să afle care este voia lui Dumnezeu, în cazul când nu poate comunica cu duhovnicul său, să-și părăsească cu desăvârșire gândurile sale și să se roage de 3 ori. Și acel lucru spre care înclină inima sa să-l facă și va fi după voia Domnului. Dar cei care sunt mai sporiți și au îndrăzneală în rugăciunea lor aud limpede înștiințarea, iar alteori aceasta vine sub chipul unei voci sau al unei vedenii. De obicei, starețul primea înștiințare în acest fel. Deși stătea în chilia sa, cunoștea ce se întâmplă în afara ei, cum și încotro ne mișcăm. Odată, pe când se afla închis în chilia sa și se ruga, cineva a bătut în poartă. Venise părintele Atanasie, dar starețul nu știa că trebuia să vină. "Părinte Atanasie, deschide!" "Cum ai știut, Gheron, dacă urma să vin?" "Păi nu ai venit pe acel drum," a răspuns starețul, "și ai trecut pe lângă peștera în care se afla icoana Maicii Domnului, ai aprins candela, te-ai odihnit puțin, iar de acolo ai venit aici?" "Da, așa este. Te-am urmărit pe drum." Atunci părintele Iosif cel tânăr s-a apropiat de stareț și l-a rugat să-i descrie chipul în care a primit această înștiințare. "Este mai bine," a spus starețul, "să-ți doresc să simți cum se petrece aceasta decât să afli cum, dobândind astfel doar o cunoștință seacă. Dar de vreme ce insiști, ascultă. Stăteam aici, lângă fereastra mea, în genunchi pe preș, și rosteam rugăciunea. Deodată, așa cum țineam mintea în lucrarea rugăciunii în care Harul Dumnezeu lucrează cu dumnezeiasca sa luminare, lumina s-a răspândit pretutindeni, iar mintea mea a început să se lărgească și să se mărească atât de mult încât toate au devenit luminoase și vedeam toată întinderea acestui loc, de la Catunachia până la mănăstiri jos și chiar până la Dafni. Vedeam și în spatele meu, nimic nu mi era ascuns sau necunoscut. Lumina aceea nu era precum cea a soarelui sau asemeni celei artificiale, care este făcută de oameni, ci era o lumină albă nematerialnică, care nu era doar exterioară precum cea naturală, ce îngăduie să fie văzută de ochii trupești. Lumina aceea se află și în om și o simte ca pe propria sa răsuflare. Aceasta îi devine hrană și respirație, liberându-l de greutatea sa firească și transformându-l atât de mult încât nu știe de are trup și greutate sau vreo îngrădire oarecare. Atunci l-am văzut pe părintele Atanasie venind către noi de la mănăstirea Sfântului Pavel, încărcat cu traista lui cea mare, și am rămas ca să-l urmăresc până când a venit aici. Îi vedeam toate mișcările când se așeza ca să se odihnească sau ca să-și așeze mai bine greutatea în spate, la izvorul Sfântei Ana, la moară, apoi când a băut apă și până când a ajuns la poarta noastră, a luat cheia, a intrat înăuntru și mi-a pus metanie. Dar de ce ați rămas atât de uimiți? Când mintea omului se curățește și se luminează pe lângă faptul că are lumina ei proprie,
vede, fără adaosul de har, așa cum spun părinții, atunci primește și luminarea harului dumnezeesc, astfel încât aceasta să poată rămâne pentru totdeauna întru el. Atunci harul răpește mintea în contemplație și vedenie, așa cum doar el cunoaște. Se poate însă ca însuși omul, atunci când vrea să vadă sau să afle ceva care îl interesează, să ceară în rugăciunea sa, iar harul să împlinească cererea. Cred însă că cei evlavioși evită să ceară aceasta, în afară de mare nevoie. Dar Domnul, voia celor ce se tem de el o va face și rugăciunea lor o va auzi.